Salutare, oameni buni, și bine m-am găsit. Astăzi jucăm Hay. Toată lumea știe. Mie îmi place jocul ăsta și de ce nu? Dacă vă place și vă să apăsați butonul de like. Da, e un joc normal, ce să fie în el. Eu am nivel nou, că nu m-am jucat. Aseară mi-am instalat și eu. Descărcat. Mamă, asta cu 100. Du-te. Dacă vreți voi, oameni buni, este gratis de pe magazin Play, dar pe lumea știe. Da. Ce să-mi cumpăr eu de aici, că nu am bani? Că n-am bani. Banii mei nu îi am. Să mă duc pe aici pe 1. Păi, să vedem ce aveți pe aici. Nu mai și greu, nu mai. Ia greu, da. Dar n-am bani să-i cumpăr ăștia, tu știu cu câți bani îi dau proști, bă. Lăsați-mă în pace că mă duc la Greg, prietenul meu, cu nivel 100. Dacă vreți oameni mulți să facem o serie, nu uitați să apăsați butonul de like. Nu știu ce mă bârbui tot timpul. Haide, moșneage, du-te. Uitați-vă că mai am și unul. Bă, ce bogat să mai puțin și fac nivelul 10. Și a 10 oameni buni ne dă porci. Porc. Și a 16 ne dă poi. Dacă vreți oameni buni să facem o serie de joc, iau-te pe ăsta, pe moșneagul ăsta, înainte de tei că, sorry, nu, sorry. Te carcă aia. Hai, ce vrei? Yes, na. Poc. Hai, moșne de du-te. Și apoi ce mai trebuie asta? Aici mai trebuie și în 2, două. Băgai 2. Da, și mai bag o dată. Facă. Eu că mi s-a făcut grâu. Adică nu pun grâu. Așa una nouă. Bun. Uite-bă cât de repede vine, what the fuck? Nu vreau să vin așa repede. Poc. Avem puțin și facem nivel. Ok, uitați că s-a pus zăpadă, dar deja avem insula de pe joc. La pana. Ăștia eu ce știu. Lăuțe. Tu făcut faci ceva. Mai fac și niște de ăștia afară. Văd de unde bă. Apucați-vă și voi când faceți asta. 6 minute. 6 minute fac eu vlogul. Da, voi. Cât vă ia? Dacă auziți ce pași este mama mea umblă prin casă. Ok, maxim. Mai avem puțin și pe umbre. Asta și trebuie să facem mai mare. Deci sigur și asta trebuie să facem mai mare. Și trebuie o cutie de asta, dar pana mea n-am găsit deloc. Gregul ăla poate are. Odată el a avut. Cine pana mea să are? El are. Cine pana mea să are? Greg are. Cine pana mea să are? Greg. Dacă mă uit pe încet, trebuie să vorbesc așa. Mai tare. Ce pana mea. 30 ceva de minute. Secunde, ce cam de minute. Da. Dacă vreți și voi jocul ăsta, este gratuit. Magazin Play. Toată lumea știe ce să mai zic. Clar, uitați și tu. Aici în poștă sunt 1000 de oameni. Chinezi, bărbădești, n-am văzut nici unul pe aici. Pe unul se cheamă F, Kims, Fam, Maplan. Mai chinezi, Deniz, In, Cifrel, what the fuck, Lelis. Ce nume să știa, bă? De țigani. Și eu, ce să mai țigani? Ce zic? Câte minute? 25! Hai că video ăsta facem de 25 de minute. Așa că se fac în... Voi mai faceți în 4 minute. Eu că-i bine.
toți cei din... Oh, shit. Dar nu mai găsit tămâie ăsta. Tămâie, ce cam, doamne. Weekend și este weekend și vacanță și eu filmez episoade. Am filmat odată într-o seară, am filmat de un episod până la 5 episoade. Porcu. Acum postarea Assassin's Creed și acum mă pus să postez Heyday. De ce nu? Da, eu să postez. Ce mă nu? Decât Darius. Nimeni nu mai postează decât șmecherul de Darius. La bască. Se odihnească decât eu mai filmez încă 5 episoade de Assassin's Creed și de 5 de Heyday. Mi se termină și bateria la telefon până atunci. Că acum e 30 și ceva bateria. Că mă juca eu că m-a dat Assassin's Creed. De ce terminai filmat? Adică m-a dat eu, nu fac și Assassin's Creed și Assassin's Creed Victor. Ce prost sunt numai Assassin's Creed zic. Victor, oameni buni, Victor, să vă uitați la videoclip. Victor. Ete că mai sunt 3 minute și eu fac videoclipul de 15. Și dacă nu ține bateria la telefon, fac și un live. Fac un live, cred că live. Da, fac un live. Nu. De ce să fac? Când eu și apă să aibă. Oh, ce frumos! Ioși, mai sunt 20 de ore. Ce până mă? Am fi noapte atunci. 20 de ore. Să mai mergem la Greg. Prietenul nostru Greg. Greg's Farm. Asta, hai acasă. Doar și spatele să nu mai duc eu viața reală. Un minut, frații. Mai fac videoclipul ăsta de 50 de minute. Da. 20, 2, 2, 20, 2, 2. 20, 2, 2, 2, 10, 2. 20, 2, 2, 20, 2. 20, 2, 2, 20, 2. Țipa s-a auzit prea tare. M-a zis prietenul meu, Denis, să vorbești mai tare. Am zis, 2 abonați! Să vă abonați, să vă abonați dacă vă uitați. 20, 2, 20, 2, 2. 22, 22, 22, 22, 22, 22, câteva secunde. Să notiți de... Fac videoclipul ăsta de 10 minute, oameni buni. Fac de 10 minute. Sper să fi auzit ceva. Mai bine. Așa. Melodia așa liniștită. Aici vorbeam. Mai întâi, oameni buni, eu vorbeam genul. O să rog salutare, băi. Și facem. 12 minute. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și BUM! Ce făcut ăsta, nu de urmărit. Hai să vă mult. 59 de minute. Paștele mai așteaptă. Paștele. Nu trebuie să fiți mai peste câteva minute. Așa am zis, Paștele.
Bă, eu te grasul. Nu am grasul. Am de și tu ceva. E de pană, man. E de pană, man. 22, 2, 2, 10, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 2. Ai! Dar cine a nici oameni buni să scrieți în comentarii cine a nici? Familia Neva... Ce? Nimic. Am să apun decât pe copaci. Vai, acum e și sau să pun decât pe copaci. Atât. Și primăvară e destul. Adică am uitat în decembrie. De astăzi. Nu știu de când. O să mă uităm prea mult. Așa. Da. Nu prea mult. Da, nu prea mult. Decât la mine. Nu mă las. E. Te duci să mine să văd. Nu. Așa. Fac de 12 minute videoclipul acesta. Stați mă că fac de 27 ani. Dacă nu vă place. Stați că pun puțin o pauză. Da, așa, da, nu ia vă pauză timidă. 17! Hai bagă. 27! Bă, cine stă până atunci? Cred că și închisele. Dacă nu vă place. Îmi scrieți în comentarii cum prieteni sau oameni. Dacă vă place ce fac eu, nu uitați să apăsați de like. Bun. Așa. Nu stați mă spun. O să pus cu mine. Haideți. Speriem. Mergem aici să căutăm. Ce apăsai? Haide. Trebuie să pun în pauză. Așa e bine. Vreau să văd ceva. Sau ce să aștept? Eu. Nu știu. Oameni, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like și dacă mai aveți episoade cu Hay Day, să-mi scrieți în comentarii. Pa, pa!